presa de tipar, explorarea spațială, motorul cu aburi, penicilina, remeneul, salata de băf, apoi muzica, arta, filozofia, internetul, inteligența artificială, fisiunea nucleară. Dacă toată înșiruirea asta vă face să vă simțiți importanți și speciali, vă înțeleg. Pe bune, nu e nimic de judecat aici. Dacă ne uităm la cât de complicate sunt lucrurile pe care le-au făcut oamenii de-a lungul vremii, pare evident că inteligența umană e acest miracol al evoluției. Dar dacă nu e, dacă de fapt e doar o întâmplare a evoluției, una cu două tăișuri, până la urmă, suntem de prea puțină vreme pe aici ca să putem trage niște concluzii cu privire la succesul nostru biologic. Iar dacă începem să ne comparăm cu alte animale, începe să ne dea cu virgulă. Crocodilii, de exemplu, sau mai bine zis rudele lor din grupul crocodilomorfilor, au apărut acum 200 de milioane de ani. Noi suntem pe aici doar de vreo 300 de mii de ani. Adică ei chiar i-au prins pe dinozauri, pe când noi i-am văzut doar în Jurassic Park. Și nu, nici nu dominăm, dacă asta vă pregăteați să spuneți. Aici ne întrec bacteriile. Cu siguranță. Sunt atât de multe încât dacă le-am adunat pe toate și le-am pune într-o balanță cu noi oamenii, ar fi de 1000 de ori mai grele decât noi, deși sunt atât de mici. Așa că ce vă propun azi e să încercăm să dăm deoparte complexul ăsta al superiorității umane și să ne uităm cu un pic mai multă sinceritate la inteligența umană, dar și la inteligența altor animale. Nu știu dacă știați, dar există un animal marin în lumea asta care renunță, de bunăvoie și nesilit de nimeni, la propriul creier. Și nici nu face food waste. Odată ce a ajuns la maturitate, își devorează propriul creier. Cu chiu cu vai, am reușit să aflu dintr-un manual de biologie animală cum să traduc în română denumirea acestei ascidii din subîncrengătura tunicata. Nici măcar ChatGPT nu știa. Burduf de mare, așa îi zice. Ei bine, burduful ăsta de mare își folosește creierul minuscul doar pentru a se deplasa, adică până găsește o piatră pe placul lui, de care se lipește, după care își digeră creierul și rămâne acolo bine mersi tot restul vieții, hrănindu-se cu ce reușește să filtreze din apă. Practic, decide că din acel moment creierul nu-i mai folosește la nimic. Bine, nu știu dacă el decide, mai degrabă evoluția a decis pentru el, că are șanse mai mari să supraviețuiască fără creier. Pentru că cine știe ce ar fi trecut prin cap. Poate că s-ar fi uitat apoi la altă piatră și ar fi zis cred că sunt mai multe oportunități pentru mine acolo. Hai să ies din zona mea de confort. You can do this. Iar piatra aia s-ar fi dovedit a fi un pește care s-a deghizat în piatră special ca să-l vâneze. Sau, cum zice Justin Gregg, asta e selecția naturală, care conclude că cea mai bună cale către succes pentru un burduf de mare este să-și înlăture activ orice șansă de a gândi. Pentru că, așa cum am argumentat legat de oameni, cogniția complexă poate fi un neajuns existențial. Și, într-adevăr, până la povestea asta interesantă cu burduful de mare, care apare abia în capitolul 7, Justin Gregg ne și explică de ce anume inteligența noastră stufoasă poate fi văzută și ca un neajuns existențial. Și nu o face doar citând din Nietzsche. Nietzsche apare în titlu și de câteva ori și în carte, pentru că de-a lungul vieții lui s-a tot uitat când cu milă, când cu invidie la cum își trăiesc animalele viața, fără crize existențiale, fără angoase, dar și pentru că înțelegea limitările inteligenței noastre. Tot el mai spunea și că umanitatea e o prejudecată de care celelalte animale nu suferă. Și nu cred că e deloc întâmplător faptul că oamenii care reușesc să se scuture mai ușor de prejudecata asta sunt tocmai cei care petrec mai mult timp în preajma animalelor, încercând să le înțeleagă. Mă gândesc acum la primatologa Christine Webb, care spune că la rădăcina crizei ecologice se află tocmai excepționalismul uman. Tot ea spune și că atunci când măsori lumea cu o riglă făcută pentru oameni, evident că toate celelalte specii îți vor părea inferioare. Pentru cine vrea să aprofundeze ideea asta, am și o carte de recomandat. Apoi, mă gândesc desigur și la minunata Jane Goodall, care ne-a părăsit din păcate anul acesta. În ultimul ei interviu, nici măcar nu mai numește specia umană o specie inteligentă. Spune că oamenii sunt, fără îndoială, cele mai intelectuale creaturi care au pășit pe acest pământ, nu însă și cele mai inteligente, pentru că dacă ar fi, nu și-ar distruge propria casă. Eu cred însă
că și niște creaturi super inteligente își pot tăia craca singure de sub picioare. Pentru că îți iei mult mai puține precauții când te crezi invincibil sau când te bazezi pe faptul că inteligența ta nu dă greș. Alternativa ar fi să ne uităm totuși și la minusurile ei, în speranța că poate învățăm ceva din asta, cum ar fi ce așteptări realiste putem avea de la ea. Dar ca să putem face asta, ne-ar ajuta să înțelegem cum funcționează ea de fapt. Și hai să începem cu părțile aparent pozitive. Aceleași abilități cognitive excepționale care ne-au ajutat să ajungem pe lună sau să spargem atomul în două, ne-au permis și să construim niște tehnologii care pot face pământul de nelocuit. Pentru noi oamenii. Crocodilii probabil se vor descurca și atunci. Printre aceste trăsături cognitive speciale se numără și faptul că ne întrebăm foarte des de ce sunt lucrurile așa cum sunt. Și înțelegem apoi, la un nivel mai profund, cauza și efectul. Suntem, cum spune Justin Gregg, niște specialiști în de ce. Și nu doar că ne întrebăm, dar și insistăm să ne răspundem. Iar obsesia asta noastră cu de ce-ul lucrurilor e responsabilă de multe dintre descoperirile noastre. De ce este steaua aia mereu în același loc pe cer în fiecare primăvară? De ce mă stric la burtă după ce beau lapte? De ce sunt atât de multe specii diferite de animale și plante? Și până la întrebări mai complicate, care încep să pună burduful de mare într-o lumină foarte bună. De ce există universul? De ce sunt eu aici? De ce trebuie să mor? De ce există ceva mai degrabă decât nimic? De ce nu mi-ai adus ceva dulce de la magazin în ciuda faptului că ți-am zis că nu vreau nimic de la magazin? Ați prins ideea. Ei bine, specializarea asta noastră în de ce are două componente: imaginația și înțelegerea cauzalității. Imaginația ne permite să creăm tot felul de scenarii mentale în căutarea de răspunsuri la de ce, iar înțelegerea cauzalității ne face să mergem mai departe de a ști că există o corelație între două evenimente, la a înțelege cum anume un eveniment duce la celălalt sau de ce anume un eveniment e motivul pentru care celălalt apare. Acum, nu e foarte clar că suntem singurele animale capabile de gândire cauzală. Oamenii de știință încă dezbat rezultatele unui faimos experiment pe 160 de specii de animale, din care corbii se pare că au ieșit foarte bine. Ce e destul de clar însă e că noi ne-am făcut de cap cel mai mult cu abilitatea asta, dar și că de multe ori nici măcar nu contează dacă un animal înțelege sau nu cauzalitatea. Asta nu îl împiedică să ia decizii. Justin Gregg dă exemplul cățelușei lui, care aude un sunet brusc dintr-un tufiș și decide să fie precaut, să nu se ducă în direcția aceea. Face asta cel mai probabil pentru că a învățat să asocieze din pădure sunetele neașteptate cu prezența unor prădători, precum urșii. Nu contează că nu trece prin 5.000 de scenarii posibile și că nu folosește inferența cauzală pentru a lua aceeași decizie pe care am luat-o și noi, să nu mergem în direcția zgomotului. Mai mult decât atât, uneori, nevoia asta noastră de a găsi conexiuni cauzale creează mai multe probleme decât rezolvă. Adică ajunge să creeze iluzia cauzalității și să ne facă să dăm tot felul de răspunsuri idiote la întrebări de bun simț. Cum s-a întâmplat cu răspunsul dat de medicul Samuel George Morton în secolul al XIX-lea la întrebarea de ce nu arată la fel toți oamenii de pe suprafața Pământului. De ce unii au pielea mai închisă, de ce alții sunt mai înalți sau au forme diferite ale ochilor. Morton a pus aceste diferențe pe seama poligenismului, ideea asta că diferitele rase umane ar avea origini separate sau că au fost pur și simplu create separat de Dumnezeu. După Morton, existau 5 rase diferite de oameni pe care le puteai diferenția după dimensiunea craniului. În crania americană, el descrie rasa caucaziană, din care el făcea parte, ce să vezi, ca fiind de departe cea mai bine dotată pentru a atinge cele mai înalte reușite intelectuale. Acest tip de rasism, rasismul științific, a alimentat justificarea sclaviei în Statele Unite și a susținut timp de secole supremația albilor, care a creat suferință pentru milioane de oameni. Și încă o mai face. Poligenismul a fost respins de comunitatea științifică între timp, însă încă ne mai confruntăm cu consecințele unei concepții care a pornit de la nevoia noastră de a da un răspuns complicat la o întrebare aparent inocentă. Și mai sunt, bineînțeles, și alte moduri în care ne complicăm existența unii altora, doar pentru că putem. Sau mai bine zis, pentru că abilitățile noastre cognitive ne permit, de pildă, să formalizăm norme și să creăm convenții morale. Capacitatea noastră complexă pentru gândire morală ne-a permis și încă ne mai permite să facem din ceva ce nu reprezintă o problemă normativă pentru nicio altă specie, o problemă în numele căreia putem justifica marginalizarea, criminalizarea, chiar și execuția. Mă refer desigur la homofobie, care e unică pentru specia noastră,
în ciuda faptului că homosexualitatea nu e, adică nu e nici pe departe ceva care apare doar la noi, ci mai degrabă e prezentă la toate speciile. Pentru cine se îndoiește de asta, există această carte din 1999 care descrie cum se manifestă homosexualitatea la peste 300 de specii de animale diferite. Totul de la sexualitate, afecțiune, relații de cuplu și până la creșterea puilor de către membrii ai aceluiași sex. Mai mult decât atât, literatura despre homosexualitate animală arată și că acest comportament nu afectează ratele natalității sau supraviețuirea speciilor. Deci reprezintă o non-problemă pe care toate animalele o tratează ca atare. Toate animalele, mai puțin noi, pentru că putem croșeta cu mintea asta noastră niște motive să o facem, chiar dacă nu au nicio legătură cu realitatea. Alteori, nici nu e nevoie să fim rău intenționați ca să găsim niște explicații și răspunsuri care ne ajută pe moment, în timp ce ne creează niște amenințări existențiale pe termen lung. Și abia acum ne-am apropiat de explicația pe care o dă Justin Gregg neajunsului nostru existențial. În 2016, Global Challenges Foundation a publicat un raport numit Global Catastrophic Risks, care a calculat că sunt 9,5% șanse să vedem o extincție a speciei umane în următorii 100 de ani. Iar raportul lor din 2024 ne-a amintit doar că ne afundăm și mai mult, depășind tot mai multe limite planetare. De curând, în septembrie anul acesta, am aflat chiar că am depășit-o și pe a 7-a, și anume acidificarea oceanelor. Principalele cauze identificate în raport pentru extincția speciei umane sunt holocaust nuclear, schimbări climatice și colaps ecologic. Trebuie spus însă că acesta e doar un raport printre alte rapoarte. Posibilitatea asta a extincției speciei umane a primit din ce în ce mai multă atenție academică în ultimele decenii, iar consensul științific e că e improbabil să dispărem prea curând de pe fața Pământului. Dar nu e exclus. Și asta știm cu toții, că putem fi loviți de un asteroid sau de ce își face omul cu mâna lui și specializarea asta în de ce, despre care am tot vorbit până acum. Acum, evident, când am descoperit combustibilii fosili și am început să exploatăm industrial sau când am creat bomba atomică, am făcut-o ca să răspundem unor nevoi imediate, fără să ne gândim la toate implicațiile pe termen lung. De fapt, problema e nu că nu le-am putut gândi, ci că nu le-am putut simți cu adevărat gravitatea. Și sunt tare puțini oameni pe lumea asta care chiar pot trăi, de exemplu, cu sentimentul urgenței colapsului ecologic. Pentru cei mai mulți oameni, sentimentul acesta de urgență nu e accesibil. Adică vom fi noi oamenii super inteligenți, dar suntem totodată și foarte pricepuți la a ignora efectele pe termen lung ale acțiunilor noastre. De asta răspundem cu da când ne întreabă un prieten dacă mai stăm la o bere, deși știm că a doua zi va trebui să ne trezim la 7 și că ne va lua 2 săptămâni minim să ne revenim din treaba asta, pentru că avem peste 30 de ani. Justin Gregg îi spune acestui fenomen miopie prognostică, care poate să sune fancy-schmancy, dar de fapt e ușor de înțeles. Cea mai bună ilustrare a conceptului care îmi vine în minte e filmul Oppenheimer. Dacă nu ați văzut filmul, e ok pentru că povestea o știm cu toții oricum. E povestea oamenilor de știință implicați în Manhattan Project, responsabil de crearea primelor arme nucleare care au fost folosite împotriva Japoniei în timpul celui de-al doilea război mondial și care au dus practic la încheierea războiului. Ce surprinde foarte bine filmul e pe de o parte urgența proiectului lor, faptul că spuma spumelor era adunată acolo pentru a crea arma care va învinge pe naziști, iar pe de alta efortul acestora de a înlătura din conștiință riscurile și consecințele pe termen lung ale muncii lor. Robert Christie, unul din oamenii de știință implicați în Manhattan Project, a declarat atunci: am văzut poze de la Hiroshima, ale oamenilor care au suferit arsuri grave cu bucăți de piele atârnând în franjuri din brațele lor. Nu te gândești la lucrurile astea când lucrezi la asta. Te gândești să rezolvi problemele imediate. Iar dacă începi să te gândești la lucrurile astea, cum a făcut Oppenheimer, cred că ajungi să invidiezi burduful de mare și să-ți dorești să-ți devorezi și tu propriul creier ca să nu-i mai duci povara rezultatelor. Partea fericită pentru noi pe termen scurt și tristă pe termen lung e că, deși nu ne putem devora creierul, putem să alungăm destul de ușor de pe scena conștiinței aspectele neplăcute care au legătură cu viitorul și să ne direcționăm atenția către ce avem de făcut acum. Iar unii oameni de știință spun că această capacitate a noastră de negare ne ajută să punem într-o cutiuță și gândurile legate de propria moarte. Aceeași abilitate care ne ajută să trăim cu gândul că vom muri la un moment dat, ne permite și să aruncăm alte gânduri negre în întunericul inconștientului și să continuăm să lucrăm la bomba atomică.
sau să nu încetinim extracția de combustibili fosili, deși avem de foarte multă vreme toate datele și toate motivele să o facem. Vorba aia, până și cei de la ExxonMobil au lansat încă din 2014 un raport în care au afirmat că iau în serios riscul schimbărilor climatice. Asta nu înseamnă că au luat în serios prin acțiuni însă, ci doar că au recunoscut că schimbările climatice sunt o amenințare reală. Iar asta pentru că cei care pot lua decizii nu au fost în niciun moment confruntați cu sentimentul urgenței problemei puse în fața lor. Nu au simțit, în cuvintele Gretei Thunberg, că our house is on fire. Iar asta tot din cauza miopiei prognostice despre care vorbește Justin Gregg și care înseamnă că poți lăsa deoparte grijile legate de ce se va întâmpla peste 100 de ani și să te concentrezi pe beneficiile imediate. Cât profit generează industria combustibililor fosili? Câți milionari și miliardari creează? Câtă prosperitate? Câte centre de date pentru inteligență artificială putem alimenta cu gaz? Pentru că trăim niște vremuri disperate care cer măsuri disperate. Consumul de energie al acestor centre a explodat, iar gazul e cel mai facil mod de a alimenta această creștere. Sau cel puțin asta arată realitatea din teren, după cum spune David Victor de la Universitatea din California. O centrală pe gaz natural este acel lucru pe care știi cum să-l construiești. Știi cât are să te coste și știi cum să scalezi și să obții aprobarea. Nici măcar companiile care vor să-și reducă emisiile și care sunt mari promotoare ale decarbonizării nu vor avea de ales. Vor folosi gaz. Și e interesant cum, fiind vorba de inteligență artificială, deci de ceva ce imită inteligența umană, nici măcar nu ne stresăm atât de mult. Pentru că dacă noi suntem așa inteligenți, iar chestia asta ne imită pe noi, e clar, va găsi și soluția la problemele pe care le creează. Momentan consumăm mai multă energie, da, dar e doar o chestie temporară. În cele din urmă, tehnologia ne va salva, pentru că e făcută de noi și noi nu dăm greș. Nu-i așa? În realitate, acesta e un alt mod de a evita să ne gândim cu adevărat la consecințele acțiunilor noastre. Pentru că noi, oamenii, nu suntem echipați să simțim cu adevărat consecințele din viitor ale acțiunilor noastre prezente, iar sistemele noastre sociale, financiare și politice reflectă chiar asta. Tot cei de la Global Catastrophic Risk spuneau în raportul lor din 2020 de data asta că sistemul nostru politico-legal a fost construit să adreseze probleme structurate pe termen scurt, de tipul cauză și efect. Asta înseamnă, deci, că am putea crea în principiu și altfel de sisteme și legi, care să facă abstracție de cum operăm noi în viața de zi cu zi, astfel încât să nu fie nevoie să simțim, ci doar să ne purtăm ca și cum am fi cu toții capabili să simțim urgența. Dar asta ar presupune să ne recunoaștem limitările inteligenței și să acceptăm ceva ce chiar nu ne place să acceptăm. Faptul că modul în care acționăm are foarte multe în comun cu modul în care acționează și celelalte animale. Numai că nouă ne place să credem că suntem mult peste, super raționali și stăpâni pe situații. Și de asta cred că ne și lăudăm atât de mult cu inteligența noastră. După cum spune însă și economistul Dan Ariely, deciziile noastre sunt luate mult mai des decât ne imaginăm, într-un mod inconștient, sub influența structurii mediului din jurul nostru. Practic, interacțiunea noastră cu mediul în care trăim e cea care stârnește tot felul de preconcepții de care nu suntem conștienți și care ne modelează comportamentul. Un exemplu pe care îl dă el frecvent pentru a susține această idee este comportamentul donatorilor de organe. Un studiu celebru făcut de Eric Johnson și Daniel Goldstein a arătat că unele țări europene au o rată foarte mare a oamenilor care își dau consimțământul pentru donarea de organe, în timp ce altele au rate foarte scăzute. Numai că aceste rate nu aveau nimic de a face cu diferențele culturale, pentru că diferențele apăreau între țări foarte conectate cultural și lingvistic. Olanda avea o rată de 27,5% a celor care și-au dat consimțământul, în timp ce Belgia, vecina lor apropiată, avea o rată de 98%. Diferența semnificativă nu avea legătură cu ce simțeau olandezii sau belgienii față de acest act, ci cu formularele pe care le aveau de completat, cu opțiunea implicită. Formularul olandez le cerea oamenilor să bifeze o casetă dacă doresc să se înscrie în programul de donare, în timp ce formularul belgian proceda fix pe dos. Le cerea oamenilor să bifeze dacă nu vor să doneze. Iar oamenii se pare că au o tendință de a rămâne cu status quo-ul, adică de a nu modifica nimic sau a nu face niciun efort suplimentar, motiv pentru care preferau să nu bifeze formularele. Când au schimbat formularele și au folosit versiunea în care trebuie să bifezi ca să te scoți din program, numărul consimțămintelor a crescut vertiginos, pentru simplul motiv că oamenii preferau să lase căsuțele nebifate.
Bineînțeles că atunci când au fost întrebați oamenii de ce au optat așa cum au optat, au răspuns ca și cum s-ar fi gândit intens la decizia lor. Au spus tot felul de povești despre cum au luat decizia, iar asta nu pentru că ar fi mințit, ci pentru că mințile lor, conștiente de data asta, căutau o explicație post hoc. Iar asta facem cu toții, mult mai des decât vrem să credem. Ne percepem adesea pe noi înșine ca fiind în locul șoferului, având ultimul cuvânt de zis în privința deciziilor pe care le luăm și a direcției în care ne duce viața. Dar această percepție are mult mai mult de a face cu dorințele noastre, cu modul în care vrem să ne vedem pe noi înșine, decât cu realitatea. Ne dorim foarte mult să credem că suntem speciali, că față de toate celelalte animale, noi luăm decizii folosindu-ne la maxim gândirea rațională. Asta în cazul bun în care acceptăm că suntem totuși niște animale și nu ne considerăm ceva cu totul aparte. Iar convingerea asta ne poate face să ne simțim mai cumoți decât suntem de fapt sau să ne trimită pe tot felul de piste greșite, cum a explicat foarte fain într-un interviu recent despre inteligența artificială Richard Sutton. Richard Sutton este un expert în reinforcement learning, una dintre cele 3 paradigme de bază ale machine learning-ului. În 2024 a câștigat premiul Turing și a scris și un eseu foarte interesant în 2019, se cheamă The Bitter Lesson, pentru care vă las un link în descrierea videoului. De mai multe ori pe parcursul interviului, Richard Sutton îi atrage atenția lui Dwarkesh Patel, intervievatorul, că lucrează cu niște asumții nechestionate. Adică ce găsește el ca fiind evident despre natura inteligenței umane, nu e deloc evident și pentru Richard Sutton. De exemplu, asumția asta că vom putea replica inteligența umană atunci când vom înțelege ce ne face pe noi speciali. La care Sutton răspunde: I like the way you consider that obvious, because I consider the opposite obvious. Yeah, I think we need to we have to understand how we are animals, and if we understood a squirrel, I think we'd be almost all the way there. It's understanding human intelligence. The language part is just a small veneer on the surface. Ce încerca Richard Sutton să explice aici e că ceea ce avem în comun cu celelalte animale e de fapt mult mai interesant decât ce ne distinge și pe asta ar trebui să ne concentrăm dacă vrem să înțelegem ceva, oricât de puțin, despre cum funcționează de fapt mintea noastră. Ce învățăm de mici însă e opusul, că ceea ce ne diferențiază e mai important și că pe asta ar trebui să ne concentrăm. Nu știu cum vedeți voi povestea asta. Pe ce ar trebui să ne concentrăm și mai ales, e inteligența noastră stufoasă și specială un lucru bun în sine, care merită toată atenția din lume, sau mai degrabă un pom lăudat la care ar trebui să avem niște așteptări mai cumpătate? Sunt curioasă cum vedeți voi inteligența umană. E oare o binecuvântare, un miracol al evoluției sau doar o întâmplare a evoluției cu 2 tăișuri? Poate îmi scrieți în comentarii. Pe data viitoare!